Vreți să cântăm drumurile noastre? Ok. Da, cântați și voi cu noi. Ok, atenție, da? This is the most famous Romanian song, A Little Pop Music. La. Drumurile noastre poate se vor întâlni vreodată. Drumurile și iubirea, gândurile, fericirea. Odată cu drumurile noastre, mica petrecere a căpătat un puternic iz românesc și ca lucrurile să fie clare, ce putea oare să urmeze? Așebeu, oamenii buni, așebeu, oamenii buni, de sâmbătă până luni, de sâmbătă până luni. Și așebeu care-s ca mine, așebeu care-s ca mine, de sâmbătă până vineri, de sâmbătă până vineri. Ia măi, aplauze, hai, hai, hai! Ok! După cum probabil știți, la austrieci nu e ca pe la noi, adică nu mănânci și bei și cânti cât vrei, no. Aici, și în cazul de față, programul este clar, de la 7 la 8 și jumătate, punct. Deci, Vasile, ce avem la final? Regrets, I had a few, but then again, to feel to mention, I did. What I had to do, and so it true, without exception. I planned each chartered course, each careful step along the byway, and more, much more than this. I did it my way. Programul artistic comun al celor doi băieți s-a cam terminat, dar totuși Loli mai are ceva în program. Nu de alta, dar el simte că e rost de ceva bani. A se urmări atent negocierea. Ai little problem. Te rog, te rog. Arbeite sehr gut for 200 euro, ok? Da, da, it's really good, da, man. But can you negotiate the price, you know? But it's good. Bun, 100, ok? Pentru că ești băiat simpatic și ne-ai primit cu respect, 100 e bine? 100. Și să-mi dai avans 50, că dau rest. Dacă nu-i gata mâine la prânz, dau 20. Eu, da. 10 euro, come. Pune-i mersi pentru încredere, pentru că prima oară omul trebuie să aibă încredere unul într altul. Thank you, because you have trust in us. Dacă mai dă 10 euro, îl îmbrac în cuplul ăsta și nu mai se vede unde e lucrat. Give us more 10 euro, make the I don't know the metal here. Copper. Nu galben, ci... Not yellow. Piroș, care vin. Deci îi place așa, așa. Ok, așa am dat palma, ok. Ok, thank you. S-a pornit de la 100 de euro și s-a ajuns la 10. Nu-i rău nici așa. O mai fi loc de vreo altă ciupeală? Okay. Băieți, mersi! Bye, ciao, băieți, mersi, fain. Ciao, ciao! Băi, Loli! Stați un pic, Loli. Ce? Pune pălăria, poate pun și ei ceva. Ține asta, așa, dăm vin un coace și rezolvă, că facem jumii jumătate. Băieți, eu las pălăria aici dacă considerați că și oricât un euro, simbolic, puneți acolo că tot nu-i dau niciun leu. Hai, puneți. Nu-i dau. Care cumpere? Dacă vreți numai. Celor prezenți le-a plăcut ce au făcut Loli și Vasile, deci, teoretic, șansele ca ei să găsească ceva în pălărie sunt mari. Iar dacă nu există șanse, ele trebuie și provocate, nu-i așa? For my friend, posibil, in Caritas Motiv, in Little Caritas Motiv. Yes, Vasile Blaga. My wife has Haide, lasă-i, că-s mai săraci ca noi. Auzi, o zic, dă-ne-mi asta. Stai că ăsta e un domn, un gentleman. Only my room number. Thank you! A, 10 euro era pentru lucrare, domnule.
Te rog frumos! Iasă! Iasă! Baștanu! Pentru Baștanu să trăiască! Cicalaca, cicicea, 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 cicicea! A vrut să stăm mai mult, dar și așa eu cred că au rămas foarte mulțumit. S-au simțit bine, au aplaudat, au cântat cu noi, știau versurile. În linii mari ne-am simțit bine, am ciocnit un par de vin. Una pe asta zic că a fost o seară foarte reușită. Reușită, reușită, dar cine stabilește până la urma asta? Păi proprietarul pensiunii, care deși a cheltuit neprevăzut 20 de euro într-o oră, s-a declarat totuși foarte mulțumit de prestația celor doi. Cum la fel de mulțumiți au fost și cei doi soți nemți. Ich muss sagen, die beiden ergänzen sich perfekt. Sie sind ein unschlagbares Team. Sehr lustig, witzig und wir hatten eine Menge Spaß gestern Abend. Die zwei passen wunderbar zusammen. Die könnten fast heiraten. Man kann sie nicht sagen, der ist besser. Die gehören zusammen. Ja, passen gut, der Vasili singt besser. Ja. Ja, genau. Und der Vasili ist sehr charmant. Lumea prezentă s-a declarat mulțumită de micul spectacol improvizat al celor doi, lucru care înseamnă că 1500 de lei se adaugă la cei 15.300 deja existenți în jackpot, suma totală ajungând acum la 16.800 de lei. E din nou dimineață în frumoasa stațiune austriacă Malnitz. Loli și Vasile au deja bagajele pregătite, dar nu putem pleca încă. Asta pentru că Loli a luat deja cei 10 euro pe care i-a dat Andreas ca să-i repare cântarul. Iar cuvântul e cuvânt. Du-te, te rog, adu-mi tabla. Nicova, tabla e aici. Hai dacă l-a dus-o. Hai, te rog. Ce, Nicova, mă, să aduc geanta. Hai, dacă vine ăla și nu-i gata, mă, și nu-mi da banii. N-am putut la apoi 10 euro sau 15 acum. Și cred că îl mai fac de 10 euro. Desfă și pune tot afară. Asta spune foarte importante. Adun pui și hoștie urgent. Hârdește pix. Format A4. Hai odată, mă, tot după mândre ești. Spune-mi, Doamne, ce folos au venit. Nu am adus șublerul ăla al meu mic, nu-ți trebuia. Adun repede, hai. Vedeți, mă duc până în cameră după el, mai pierd timp. Bă, adul. O, Dumnezeule, mă duc în cameră pentru un șubler. Să pe nici măcar nu știi să citești. Ah! Oh mein Gott! Hallo, mein Herr! Bitte nicht so laut! Psst! Ce-a zis? Ok? In Deutsch. Ja, langsam. Hello. Langsam, bate mai încet. In Boss, in Reparation, Restauration, yeah. In Boss, André. Da. No problem. Stai să-i spun. Ich habe gesprochen mit zusammen mit Andreas. Ja. Ich muss fixieren das für Andreas. Okay. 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 Possible you are present name. 10 minuten. Wie heißt du? Daniela. Hello. Asta trebuie nou așa să întreabă. Daniela. Roli. Hi. Okay. Hi Roli. You are okay. Hi. Andre, my friend. Vasile. I am a gentleman. Oh. Bandit sentimental. Gentleman. Andre, understand? It's okay. It's me. No, mă lasă să se traduc. Yes. I-am zis okay. Restaurator. Ia, super, perfect. Okay, okay. Perfect. You possible ein Schnaps, okay? Souvenir, okay, thank you. Zwei okay. Schnaps. Zwei Schnaps. Zwei Arbeite. No, zwei Schnaps. Taci-mă dacă ți-o duce ție să mă aducă și mele. Okay, zwei Schnaps. In little glass water. Water. Wasser. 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 Ce strig aici? Tu cer una și apoi eu. Ce, mă uit la tine? Lasă-mi ducă și mie, dacă asta. Lasă-mă, dacă dă pălincă primul, dacă nu eu plătesc și gata. Că... Ia auzi, mă, parcă zici că ai... Dar cred că asta e nemțoaică. N-am bătut un pic și poate auzi. Cred că are acții, vă rog să-i ca lui pește. Asta e nemțoaică 100%, că trei pun pare. Pune-mi pariu, jur pe copiii mei, la țiganii mare cuvânt ăsta. Dacă nu-i nemțoaică, e rusoaică sau ucraineancă sau polonezoaică, eu îți dau pălinca, ok? Ok. Oricum, de câteva zile n-am băut pălinca. Dar nu te bagi în seama. Please. No problem. Please, okay. Okay. Please, I am in a surprise with you. You are nationality, please. Please. Österreich. Na, danke schön. Is name, your name? Daniela. You forgot my name. What, Daniela? Ai uitat numele. Daniela in the first name. Family name. Which the family name? Familie name, Schüpfer. Schüpfer.
vot. Ai pierdut, taci, eu te las să bei. Doar. Ok, Daniela. Danke. Bitte. Also 5 Minuten noch, gell? Da, ungefähr 10 Minuten. 5 Minuten. Ja. 5 Minuten. 7 Minuten. 8 Minuten Six. Jumate. 6. 7. 6. 6 Minuten, dann ist Lunch. Vedem. Okay? Okay. Deși a părut foarte intransigentă, de fapt, Daniela pare să spună: faceți ce vreți, numai să terminați odată. Dar bă, ce e asta, bă? E ora liniște, cum ai sărbătoare sau ce? Dacă nu-i fac și nu-i vreau bani bani înapoi, ce pună suca mea? Dar pe oricum îi spunem că avem tătii. Eu nu să aleg o prătenie, o chestie, să vadă că-s ok. No. Ce ne-a deranjat? Pe mine, halul ăsta, cum stă acum și 10 euro m-a tăzută. Cât de cositor nu pui? Pe fontă, mâncatea tata. Păi nu, tot pe zinc, ca să facă opriri, să nu fugă. Du-te, mă, zincule. Care e compoziția zincului? Zinc. Nu, de chimică. Zinc. Dar cum se scrie? Zână. Dragul meu, că știe, mai să am pe ceva. Aici e chestie de migală, de intarzie, de chestie, de nebunii, de elucrubații. Trebuie să faci, să gândești. Știu că taia, te trebuie să macrame urmă în metal. Știu că nu-i simplu, dar trebuie să vie și el să vadă suferința ta, să vadă nervii tăi și toate chestii. Suferința nu-i chestia aia, că până la urmă, dacă e meseriat, faci orice. Acum îi bai. Și pe aia se spune o tablă. Că am umplut cântarul cu răutatea. Da, dar nu mă soară că asta e de decor. Dar nu te-a pus să pui și pe aia tablă, e nebunit? Hai să vezi ce fac eu aici, o șmecherie frumoasă. Păi de decor pune una și acolo. Trebuie să pun. Să gata, simplu, numai de decor, că e drumul. Miau-miau! 100 de bucăți trebuie să tai ca să le... Taci! Și facem noi o șmecherie frumoasă. Dar nu, din care mai eu. Doar el când pune cântar, fie... Da, mă, dar ăsta e mai mare. Taci. Îi înstrâmbăm limba și nu mai punem alte porcării. Atenție, nu-l sparge, că jur că n-am chef, poftim, așa. Că nu se vede tabla sub el, iertat. Interesul era să fie reparat, să stea farfuria. Bun, deci ce am dedus a fost că până la urmă important este pentru cei doi ca acest cântar să fie funcțional. Doar că Andreas îl folosește exclusiv ca obiect decorativ. Dar n-am mai spus asta pentru că riscam să nu mai plecăm din Austria. M-ai încărcat cu toate c***urile astea și ce mâncarea ta ai băgat-o la mine în pungă. Ba, eu n-am acolo un miș, am un kilogram de muș țigănesc. Morgan. Morgan. Morning. Emi. Frau Emi. Danke für alles. Bitte sehr. Sehr schön. Andreas, where is Andreas? Andreas is not here. Andreas must give out money for Arbeit. Moment. Hey, ai merte. Ai mai putut șomec. Du-te și adă ca să-i arătăm, poate nu știe. Până aici ca să-i arătăm. Dar lasă-o să pun eu, te rog. După aia spui tu ce vrei tu. Frau Emi. Yeah. Understand in accident problem. Yeah. Ok? Yeah, it's ok. Lolly, sehr gut arbeite, balance, cântarul. Ah, okay. Super. And Andreas had tell me I must buy him. A zis că trebuie să ne plătească, nu? Păi... dar nu ne-a dat decât 10 euro. 10, dacă mai dă, dar nu te țigăni, mă. We pay in natural. Corect. Sănătate. Sănătate și virtute. Bitte, ein little glass Wasser. Wasser ist teuer. Normal Wasser. Istoia. E scump apa aici, la ei. Robinet Wasser. Oh, apă cu robineți. A votre, a votre sante. Probier. Hai, moment. Probier. Am pune și aici un pic. Ja, ja, good. Hop. Good arbeit. Arbeit. Ah, ok, nu mai pune. Nu mai pune. Na. Atât să aibă, uite. Să da pune și aici un pic. Bine. Picătura chinezească. Hop. Ok. Danke schön. Ok, bitte schön. O delegație străină părăsește țara. Hai, ore. Putem încotro merge. Încolo mai afară. Da. O delegație. Ok, bye. Bye. Okay, hai, lasă pupatul. Bye, bye. Wiedersehen. Wiedersehen. Bye, bye. Danke. A fost fain aici, mă. Aș mai fi stat vreo 10 zile, dar fără tine. Ferește linia! Atențiune! Se închid ușile. Ah. Pe drum, pe drum, pe drum. Și la mândra nici de cum. Hei, mă!
Și cu asta am plecat. Punem punct aventurii celor doi în Austria și ne îndreptăm spre casă, reamintindu-vă că Loli și Vasile au urcat jackpotul la 16.800. În continuare ei vor lupta să crească sau cel puțin să mențină actualul jackpot pentru ca la final să îl împartă cu cel mai fidel telespectator. Săracă inima mea, săracă inima mea, fostam la doctor cuie, fostam la doctor cuie, la doctor și la patică, și mi-au zis că n-am nimică. Și potecară și mi-au spus, potecară și mi-au zis, leacul la inimă nu-s, leacul la inimă nu-s. Dându ieșe la certa, a mesajerul sardam, la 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 la. Ei te iau panine, nu-mi ești greu, dar mi-e greu dribligul tău. Dar mi-e greu dribligul tău. Să nu cumva să dai la Bornescu, că e periculoasă. Copiii n-au ce căuta cu cuțitele la mâini, știi? Ai și viteză, cred că. Viteză am, dar acum nu am rezistență. Înseamnă frate meu când vede poza asta cu Muri aici, în spatele meu, că e fan mureșat. Muri, moare, ce bedute, mă, ce strucaje. Asta este normal, cuțit viking mânătoresc, pentru că nu se sparge, n-ai cum să-l distrugi. Ăsta mare e 200 de euro. Cam, deci, jur. Cam scump. Așa ceva. Tu și noi intrăm în joc, dar jocul ăsta e pe bune. Avem talent, dar și noroc, când încheiem o misiune. Jumi, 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 juma, emisiunea asta-i misiunea mea. Fifty, fifty, să tragem tare, avem câte o misiune fiecare. Fifty, fifty, știu că vrei să ne urmărești, apoi banii să ne iei.